Bună tuturor și bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube la Cafeaua de Sâmbătă 2 decembrie și sper că ați petrecut cu toții foarte frumos ziua națională și ziua liberă care a fost de Sfântul Andrei și sunteți încă în mijlocul unei mini-vacanțe bine meritate, un weekend prelungit. Videoul de astăzi cred că nu o să fie unul foarte lung pentru că, nu știu dacă observați, sunt foarte răgușită și dacă vorbesc prea mult timp îmi pierd complet vocea. Așa că o să încerc să fiu cât mai scurtă, sper să nu fac un video mai lung de 15 minute, dar știți că nu îmi reușește de fiecare dată acest lucru. Și după cum ați văzut din titlu, astăzi o să vă arăt niște genți, cele mai purtate genți din anul acesta, din 2023, top 3 cele mai purtate genți. Mă pregăteam să filmez colecția mea de genți, video pe care îl am în pregătire de foarte mult timp și foarte multe solicitări am avut pentru acest video, însă am tot amânat și se pare că nici acum nu mi se arată să filmez videoul acesta, dar totuși acum am în jurul meu numai genți. Le-am pregătit pentru filmare, dar o să mai amân câteva zile din cauza vocii. Astăzi însă o să vă arăt așa un fel de preview. O să vă arăt top cele mai purtate genți din acest an, din 2023, dar înainte de a începe, vreau să vă pun o întrebare, pentru că am văzut că s-au iscat foarte multe discuții în mediul online de la problema reciclării, de la faptul că în data de 30 noiembrie a intrat în vigoare sistemul de garanție-returnare. Este vorba despre ambalajele care pot fi returnate și să primești înapoi garanția pe care ai plătit-o, ambalaje de plastic, sticlă și metal. Mie mi se pare că este o idee foarte bună și era momentul să începem să facem această reciclare cu mult timp în urmă, dar s-a tot amânat din motive mai puțin sau mai mult obiective. Din păcate, poluarea este la cote maxime aici în România. Nu știu dacă mai ieșiți pe timpul verii la iarbă verde, ca să spun așa, la pădure sau pe malul oricărei ape, o să vedeți tone de gunoaie, tone de peturi, tone de sticle, de borcane aruncate. Iar faptul că sistemul acesta intră în vigoare sau a intrat deja în vigoare, nu poate decât să mă bucure. Mie nu mi se pare un lucru foarte greu să adun ambalajele pe care le-am folosit, adică al căror conținut a fost consumat deja, și să le duc înapoi la magazin și în schimbul lor să primesc garanția înapoi. Nu este o scumpire, așa cum consideră mulți, că de aici au pornit discuțiile, că acum se vor scumpi toate cu 50 de bani, orice sticlă de cola sau o sticlă de bere sau un borcan cu gem va fi mai scump cu 50 de bani. Nu este mai scump cu 50 de bani, pur și simplu îți ia garanția cei 50 de bani pe care îi primești înapoi atunci când duci ambalajul la magazin. Și aș vrea foarte tare să văd în comunitatea mea cât sunteți de acord cu această măsură și cât de complicat vi se pare unora să ducem ambalajele înapoi la magazin și cu efortul acesta foarte mic pe care îl facem fiecare să contribuim puțin la curățenia planetei și la o lume mai bună și mai frumoasă pentru noi toți, să nu ne îngropăm în gunoaie. Mie nu mi se pare un efort foarte mare. Dar să trec la subiectul zilei și anume cele mai purtate genți din acest an. Și o să încep cu cea mai nouă intrată în colecția mea. Geanta aceasta v-am arătat-o, cred că de vreo 2-3 ori deja. Este o geantă pe care am cumpărat-o în primăvară, deci acum aproape un an. Este o geantă de la brandul Jules și ca de fiecare dată când îmi cumpăr ceva nou, port până nu se mai poate, zi de zi aș putea să spun. Este o geantă cu un colorit de toamnă-iarnă, n-aș putea să spun că este o geantă de vară. Este o geantă din material textil, din tweed. Materialul acesta este textil, este un fel de stofă destul de aspră, cu coloritul acesta kaki, maro, bej, culori de toamnă, iar partea de la bretea, de la baretă și mânerul acesta sunt din piele naturală.
vreau să vă spun că eu nu îmi cumpăr genți decât din piele naturală sau din material textil. Nu îmi cumpăr niciodată din piele ecologică, din înlocuitori, pentru că nu țin și mi se pare că cost per wear este foarte mare. Deci o geantă din material sintetic. Și îmi cumpăram într-o vreme genți de la Mango. De la Mango mi se pare că sunt de o calitate destul de bună, dar nici alea nu mă țineau, pentru că pur și simplu se strica marginea asta, se crăpa foarte ușor și am renunțat. Mai bine dau mai mulți bani pe o geantă pe care să o am ani de zile în colecția mea. Deci geanta asta am purtat-o cel mai mult începând cu octombrie. Octombrie, noiembrie și acum decembrie, cred că aproape în fiecare zi am luat-o. Așa arată în partea din spate. Are acest buzunar care este perfect pentru telefon. Îmi încape perfect telefonul acesta aici în buzunar. Are o capsă magnetică și de asta nu reușesc să-l bag cu o mână, dar se potrivește perfect și am acces foarte ușor la telefon. Îl scot și pot să vorbesc imediat la el dacă sunt pe stradă și mă sună cineva. Și nu trebuie să deschid toată partea asta din față, care are două fermoare. Așa arată, mai are și o capsă și așa arată interiorul. Interiorul are și aici încă un buzunar, ăsta mare. Acesta mare, de fapt am băgat mâna într-un buzunar mai micuț în care pot să-mi țin rujul, de obicei acolo îl țin. Și stați că e plină să o golesc. Am și o sacoșă din material textil, asta o port tot timpul cu mine ca să nu cumpăr plase din alea de la magazin, niciodată nu cumpăr. Cred că nu am mai luat o plasă de unică folosință sau de 2-3 folosințe, știți la ce mă refer, plasele acelea de la pungile care se dau la supermarket, adică se cumpără mai nou de la supermarket, n-am mai cumpărat de ani de zile. Să îngolesc geanta și să vă arăt cum arată în interior. Așa arată, este foarte încăpătoare, are încă un buzunar cu fermoară aici. Clapa asta se deschide foarte ușor, am acces imediat la geantă. Mânerul acesta împletit, care este foarte frumos, este detașabil. Se desfac aceste inele, că nu știam cum să le spun, și poți să iei cu totul mânerul acesta jos și să rămâi doar cu bareta lungă. Port geanta aceasta crossbody de obicei, dar pot să o port și pe umăr și de multe ori, nu de cele mai multe ori, câteodată o țin și așa în mână. Este un model de geantă care este clasic, un model de geantă care se purta foarte mult în anii 70 de către generația hippie. Eu eram foarte mică în anii 70 și admiram foarte tare fetele care aveau astfel de genți și îmi doream foarte mult să am și eu astfel de geantă, însă bineînțeles că la vârsta de 8-9 ani nu se punea problema și tot timpul mi-am spus că atunci când o să fiu mare o să-mi cumpăr un astfel de model. Și înainte să am această geantă de la Jules, nu știu dacă v-am spus că brandul este Jules, așa se numește brandul de unde am cumpărat-o, din păcate momentan nu mai face livrări în România, însă poate o găsiți pe alte site-uri. Iar dacă nu o găsiți pe alte site-uri, vă recomand această geantă pe care am luat-o de pe About You. Dacă o să găsesc link către ea, o să vă pun link în descriere. Așa țin eu gențile în săculețul de pânză în care vin, ca să nu se umple de praf. Înainte să am geanta de la Jules, mi-o cumpărasem pe asta. Asta o am de vreo 3-4 ani. Nu a fost foarte purtată în acest an, însă vreau să vă spun că este un model foarte asemănător și culoarea asemănătoare, asta este maro. Pe asta am luat-o prima dată și pentru că asta este cam mică și nu am putut să o folosesc așa de mult cum mi-am dorit, cu toate că pare o mărime asemănătoare, încap mult mai puține lucruri. Și aceasta are o capsă magnetică, se închide așa foarte ușor, este de la brandul Ted Baker, care pare scump, însă pe About You găsiți niște reduceri extraordinare. Eu am luat-o cu reducere de 60%. Are bareta asta foarte lungă așa și foarte modernă. Nu aș putea să spun că este chiar pe gustul meu, însă mai are încă o baretă, deci poți să o pui sau una sau alta. M-am întrerupt un pic pentru că am răspuns la telefon, trebuia neapărat să răspund, era un telefon important.
Dar oricum nu vreau să vă arăt geanta asta pentru că nu intră în top 3 cele mai purtate genți. Vreau doar să spun, voiam doar să spun că geanta asta de la Jules, adică asta, am luat-o ca înlocuitor al acesteia și de asta o să am grijă întotdeauna și o să o țin cu foarte mare drag pentru că este un cadou de la tatăl meu. De fapt, el întotdeauna de ziua mea îmi dă bani și îmi cumpăr ceva. Și atunci știu că este cadoul de la el și am și arătat-o, zic, uite tată ce mi-am cumpărat de ziua mea din banii de la tine. Și mi este foarte, foarte dragă. Îmi place în continuare, însă nu este atât de încăpătoare ca și cea de la Jules și nu are buzunarul ăla pentru telefon. Iar eu fără telefon sunt un om mort. Telefonul pentru mine este ca o prelungire a mâinii. Trebuie tot timpul să am telefonul la mine pentru că așa m-am obișnuit. Asta este lumea în care trăim. Bun, deci în top 3 cele mai purtate genți, pe primul loc ar fi, sau poate că n-ar trebui să fac un clasament, doar să vă arăt cele 3 genți pe care le-am purtat în acest an cel mai mult. Apoi am o geantă de la Musette, tot așa o țin în săculeți, pentru că chiar dacă le țin în dulap, tot se umplu de praf și nu aș vrea să se degradeze. Eu am foarte, foarte mare grijă de gențile mele, țin așa de mult la ele și am atâta grijă și atâta le cocoloșesc, le port foarte mult, nu pot să spun că le țin în dulap și nu le port, însă atunci când le depozitez vreau să știu că sunt în condiții foarte bune și le umplu întotdeauna cu ceva ca să nu își piardă forma, să nu se deformeze. Și aproape toate gențile mele sunt umplute cu ambalaje și cu pungi din acelea cu aer pe care le primesc atunci când fac comenzi pe Notino. Și cum am făcut comenzi pe Notino foarte, foarte des, am o mulțime de astfel de pungi cu aer care îmi țin forma poșetelor agenților. Aceasta este o altă geantă, a doua pe care vă arăt, nu este pe locul 2, poate este pe locul 1 pentru că am purtat-o toată vara, realmente toată vara. Pe asta am avut-o cu mine în Anglia, pe asta am avut-o cu mine în Gran Canaria, cred că da, asta am avut-o. Este foarte mică, dar în același timp încăpătoare pentru că este destul de lată și ce îmi place la ea este faptul că pe o parte, pe partea din față, că asta mi se pare mie că este fața, are caroiajul acela care aduce aminte de gențile Chanel. Este matlasată, cred că ăsta este cuvântul. Iar în partea din spate, deși o port și pe o parte și pe alta, în funcție de dispoziția pe care o am, are aceste cusături verticale. De ce spun că am purtat-o foarte mult și că se potrivește foarte bine vara? Pentru faptul că este albă. Nu o port atunci când sunt îmbrăcată în blugi pentru că mi-e frică să nu se transfere culoarea și frica asta este justificată pentru că de pe denim se transferă ușor culoarea pe gențile de culoare deschisă, pe alb, pe bej, pe galben și așa mai departe. Este încăpătoare, văd că am niște șervețele înăuntru, are două buzunare, unul pe o parte și unul pe alta. Și am purtat geanta asta și atunci când am călătorit cu avionul. Cei care călătoriți mult cu avionul știți că la companiile astea low cost nu ai voie să ai decât un bagaj de mână. Și de obicei am un rucsac în care îmi pun aproape toate lucrurile. Rucsacul este de dimensiuni mari și nu te mai lasă să-ți iei încă o poșetă cu tine. Dar asta fiind foarte, foarte mică, o port crossbody și o bag sub geacă și nu se vede. Și în ea îmi țin chiar strictul necesar, adică portmoneul, pașaportul, telefonul și ochelarii. Și o ascund. Practic trișez un pic, pentru că o țin așa sub geacă, nu se vede, chiar dacă par așa un pic mai voluminoasă. Dar este o soluție de compromis pe care am adoptat-o și faptul că o duc cu mine din acest motiv, dintr-o parte în alta, m-a făcut să o port toată vara. Deși o am de ceva ani, cred că vara asta am purtat-o cel mai mult din toată perioada de când am cumpărat-o și până acum. Are sigla de la Musette cu niște litere din metal aici pe margine și mi se pare foarte drăguță și foarte elegantă. Și intenționez să-mi cumpăr în viitorul foarte, foarte apropiat o geantă de dimensiuni asemănătoare sau poate un pic mai mare, dar mai îngustă, însă de o culoare mai închisă, din același motiv să o pot lua în avion, la bagajul de mână, al doilea bagaj de mână la care nu aș avea dreptul, și să fie o culoare mai rezistentă, adică să o pot purta și atunci când sunt îmbrăcată în blugi.
Iar a treia geantă pe care o să vă arăt astăzi este un tote bag, o geantă din aceea mare, tot în sacul de pânză o țin, sac pe care o să îl dau jos acum. Din nou umplută cu pungi cu aer și ambalajele astea tot de pe Notino sunt. Și faptul că este o piele destul de moale în această geantă o face puțin mai sensibilă și vreau neapărat să își păstreze forma pentru că mi se pare o geantă foarte, foarte frumoasă. Am purtat-o din primăvară până toamna târziu. Este o geantă de la Laura Maxim. Culoarea nu știu cum se numește, Foundation, parcă. Asta este nuanța Foundation, da. Am luat-o chiar când a apărut modelul acesta și era mult mai ieftin decât acum. Apropo, Laura Maxim are reduceri pe site doar în luna decembrie în fiecare an. În rest nu are reduceri decât dacă are genți cu mici defecte. Geanta asta o iau atunci când trebuie să car mai multe lucruri. De exemplu, când eram la serviciu, clar, mergeam cu genți din astea mari pentru că îmi duceam și de mâncare, îmi duceam o mulțime de obiecte cu mine. Nu-mi place să car foarte multe, dar aveam nevoie când eram la serviciu. Acum când eram cu fetele, cu nepoatele mele în Turda sau în Anglia sau oriunde, când merg cu ele trebuie să am și o sticlă de apă, trebuie să am și șervețele uscate și șervețele umede și jucăriile lor și o mulțime de alte nimicuri și alte prostioare, dezinfectant și așa mai departe. Și atunci am nevoie de o geantă mult mai mare. Asta este geanta pe care am purtat-o cu mare, mare drag și o port în continuare. Este o geantă pe care am purtat-o foarte mult în acest an, primăvară, vară, toamnă, de vreme și aș purta-o și în continuare. Însă dezavantajul acestor genți, acestui tip de geantă, este faptul că are deschiderea asta și nu are un fermoar care să o închidă. Are aici un fel de închizătoare, o cataramă din asta sau cum să îi spun. Însă dacă plouă afară, dacă ninge, se udă lucrurile din interior pentru că realmente plouă în interior și de aceea pe timpul iernii nu port astfel de genți, deși cred că sunt preferatele mele. Îmi plac foarte, foarte mult gențile acestea pe care le port așa pe umăr. O să vă fac eu un tur complet al colecției mele de genți. O să vedeți că mai am încă una foarte asemănătoare, aceea este un pic mai mare și aceea am luat-o de pe ePantofi. Și pe aceea am purtat-o, aia este veche, aia am purtat-o cred că vreo 5-6 ani. În orice caz, gențile pe care le am sunt genți pe care le iau, le cumpăr pentru a le purta ani de zile și astfel cost per wear să fie cât mai mic cu putință, să fie niște lucruri de care într-adevăr să mă bucur și pe care să le folosesc cu adevărat. Acestea au fost cele 3 genți, 4 v-am arătat, dar 3 am purtat eu în acest an cel mai mult. Și după cum spuneam, înainte de a încheia, am zis că în fiecare sâmbătă o să vă vorbesc despre un film și despre o carte, un bun obicei pe care vreau să îl păstrez și să îl duc în continuare. Carte nu am ce să vă spun astăzi, nimic nou, pentru că nu citesc o carte pe săptămână, mai ales dacă sunt cărți așa mai groase și mai voluminoase și care necesită mai mult timp. Am terminat cartea cu Viața intimă a lui Coco Chanel și mi-a plăcut foarte mult, v-am mai zis eu despre această carte săptămâna trecută, deci pe aceea am terminat-o, nu o să reiau acest subiect, o să vă las link în descriere către carte. Filmul pe care l-am văzut în această săptămână, filmul care mi-a plăcut, de fapt cred că nu în fiecare săptămână îmi place câte un film, acum am zis că neapărat trebuie să văd în fiecare săptămână cel puțin un film, pentru că pe perioada verii au fost și câte o lună sau chiar 2 în care nu am văzut niciun film, nu m-am uitat deloc nici la Netflix, nici la HBO. Acum a început sezonul 2 din The Gilded Age, adică este tradus Epoca de Aur, chiar când mi-a sărit așa pe HBO Max este, când am văzut titlul Epoca de Aur, prima dată m-a dus cu gândul la
epoca noastră de aur, epoca ceaușistă, și încă am avut așa o reticență, o reținere, dar pe urmă am văzut că de fapt este sezonul 2 din filmul american, din serialul american The Gilded Age, care nu cred că l-aș fi tradus epoca de aur, ci mai degrabă epoca aurită, ar zice eu. Este seria a doua și sunt 5 episoade, cred, 5 sau 6, 4 am văzut, mai am 1 sau 2 episoade de văzut. L-am dozat așa să văd în fiecare seară câte un episod, pentru că m-a prins foarte tare, deși intriga nu este extraordinară, nu te ține chiar cu sufletul la gură, însă este o descriere atât de frumoasă, atât de completă, atât de plăcută a acelei epoci. Este vorba despre perioada între 1870 și 1900, deci sfârșitul secolului al XVIII-lea, începutul secolului al XIX-lea, o perioadă de plin avânt economic în Statele Unite, în America, o perioadă în care efectiv totul a explodat din punct de vedere al dezvoltării industriale. Discrepanțele între între partea bogată a societății și muncitorime, cei săraci, erau foarte mari. Și îmi place așa de mult în acest film că se relatează și se arată adevărul istoric într-o formă în care cei tineri care nu îl cunosc, de exemplu elevii, l-ar putea învăța și reține foarte, foarte ușor. Este așa de ușor să reții dintr-un film, mult mai ușor decât să înveți din manualele de istorie. Dacă o să vă uitați la acest film, cu siguranță o să vă facă plăcere să vedeți modul în care trăiau oamenii atunci, regulile societății. O să vedeți ce însemna discriminarea și segregația rasială, diferențele dintre albi și negri, deși acțiunea se petrece în New York, în partea în care nu a existat sclavie, așa ca în sudul Americii. O să vedeți niște costume foarte frumoase. Costumele în acest film sunt absolut spectaculoase și rochile femeilor, care într-un anumit fel par caragioase, cu turnura aceea la spate, dar a fost o modă, a fost o perioadă și asta în care trupul femeii era încorsetat în partea de sus, iar în partea de jos era așa o explozie de material și pălăriile pline de pene, de flori și de tot felul de ornamente, relațiile de familie, relațiile între prieteni, liniile care se trasau între anumite straturi ale societății. Foarte, foarte interesant este acest film și cu drag vi-l recomand. Îmi pare rău că se termină sezonul al doilea și probabil că iar o să fie o pauză foarte lungă între sezonul 1 și sezonul 2. Cred că a fost o pauză de un an de zile, că aproape am uitat ce s-a întâmplat. Uitasem traiectoria personajelor, însă, așa cum se face de obicei, prin anumite replici, prin anumite conversații, linia scenariului a readus în atenție ceea ce se întâmplase în episoadele anterioare. Deci da, mi-a plăcut filmul acesta foarte, foarte mult pe HBO Max. Acesta a fost filmulețul de astăzi. Am vorbit mai mult decât mă așteptam, deja simt că vocea mea are două tonalități care merg în paralel. Mi s-a și răcit ceaiul între timp. Am un ceai verde cu aromă de cocos, foarte dulce, nu are zahăr evident, dar cocosul îi dă așa un iz dulceag. Eu vă mulțumesc tuturor pentru vizionare, mă bucur dacă ați ajuns cu mine până aici. M-aș bucura foarte tare și să dați un like acestui video, să vă abonați la canalul meu, să mă urmăriți și pe contul de Instagram ioanaspune.ro și până data viitoare vă doresc numai bine.